Aici este o pisicuță care se înviorează. Da, a dormit o oră și jumătate. Pe ea o cheamă Larisa. Este foarte, foarte tânără și are puișori. Dacă observați cu atenție, pitica ei este foarte mare, lângă altor animale. Bine, ea îi place foarte mult să mângâi. Da, îi place foarte mult. Îi place să scarpi după urechi. Este un animal amuzant. Se urcă mereu pe mine. Îi place să o fotografiez și, mai ales, este un animal de companie, plăcut și responsabil. Ea este foarte jucăușă. Niciodată nu stă locului, decât când doarme. Deci, uneori, animalele se plimbă în grădina mea și descoper că ele sunt mai inteligente decât noi. Par ele că nu au multă inteligență, doar că în acel cap al lor au multă inteligență. Hei, uitați! Acum se plimbă. Da? Puteți observa că ea nu stă locului, cum am spus și mai devreme. Ei, nu mai lovi telefonul? Așa. Da. Este cam supărată. Se mângâie pe lângă mine. Îi place. Mă miroase. Pisica am mustățe așa de lungi ca să simtă. Să simtă dacă pe lângă noi are vreun câine sau un animal și dacă l-a mângâiat. E bine, de aceea sunt foarte inteligente. Pisicuța aceasta o place cel mai mult dintre toate. Mai am o pisică și un câine jucăuș, la fel ca ea.